astăzi vom juca niște surf în CSGO. Surful în CSGO este ca un fel de... Mă rog, nu chiar parkour, trebuie să faci niște slide-uri pe niște prisme din astea și să încerci să ajungi la capăt sau la checkpoint, depinde de fiecare hartă. Acum m-am bușit de partea aia și n-am putut să trec mai departe. Da, e destul de interesant dacă te plictisești de CS-ul normal. E foarte interesant, mai ales astea care sunt mai lungi și ușoare. Wow! Mă mir că am ajuns acolo oricum. Și am un cuțit nou. Adică nu e că e cuțitul nou, e primul cuțit. Falchion Knife Forest DD Pet. Și e well worn, dar arată ca field teste, zic eu. Oricum e foarte tare, îmi place foarte mult. Ah, n-am putut să o prind pe aia, m-am bușit în colț. Da, m-am dus pres acolo, nu mai aveam, adică aveam prea multă viteză. Oricum e foarte tare harta asta din câte văd eu. Așa cum au personalizat caracterele astea sunt de Crăciun, sunt cu Moș Crăciun. Ia, poate mă duc direct acolo. No. Acum nu prea mai am viteză, dar merge. Aia e perfect. Wow, am mers chiar bine, nu pot să cred. Ah, ce porcărie, deci acolo trebuie să iau în sus. Mă întreb unde e capătul la harta asta. Niciodată n-am reușit să o fac. Ia să încerc să ajung cât mai departe, că deja am făcut partea asta, cred, de vreo 10 ori. Să vedem cât de departe pot să ajung. Cred că totul în chestia asta este să ai viteză. De exemplu, acolo nu știu în ce m-am bușit și n-am mai avut viteză. Și trebuie să fie totul cât de lin și foarte fine mișcările și sincronizate, nu știu cum să zic. Nu poți să faci mișcări bruște. În tura asta pare chiar bună. Am viteză. Poate chiar fac ceva acum. Da, am pierdut-o fix aici. Trebuia să mă duc în jos. Ah,
Nu știu ce am făcut acolo, mamă, dacă câți oameni sunt, suntem... Nu știu, cred că 30. Ok, suntem pe partea asta acum. Și o facem directă. Încercăm să prindem viteză pentru următoarea. Care era aia nasoală? Așa. Perfect. Ah. Aproape am nimerit-o, lasă că acum o facem. Trebuie acum. Deci nu se pune problema. Acum e foarte interesantă și e diversificată treaba. Aici am luat în sus, nu m-am gândit ce fac. Așa, cream că o să mă bușesc. Ah! Doamne, am avut prea multă viteză, nici nu mi-am dat seama. Acum am luat-o prea sus. Ah. Am mai jucat harta asta, știu că am reușit să trec de partea aia, dar nu mai știu exact cum era. Shut up. Haide, perfect. Am prins-o și de la capăt. Ah, vedeți ce ziceam de sincronizare. Am uitat să apăs un buton și nu l-am apăsat la timp. S-a stricat totul. Trebuie să fie foarte sincronizat și smooth toată chestia. În cazul în care nu știați cum se face surf-ul, cred că regula cea mai de bază, dacă putem să spunem așa, este ca niciodată să nu folosești tasta W. Pur și simplu îți scade viteza, nu poți să faci nimica. Și când sunt, de exemplu, pe partea dreaptă a prismei sau ce formă e asta, că nu e tot timpul prisma, trebuie să folosești tasta A și în cealaltă parte, adică acum trebuie să folosești cealaltă tastă, D. Și când vrei, de exemplu, să faci curbe, trebuie să fie totul foarte sincronizat, adică dacă vrei să faci o curbă la dreapta, trebuie în același timp, trebuie să te miști încet și în același timp să apeși tasta W. Și dacă vrei în stânga, trebuie pe A. Oricum e foarte tare treaba asta. Și la fel nici PS-ul nu trebuie apăsat niciodată. De-aia mulți oameni nu înțeleg care-i treaba cu surf-ul ăsta, pentru că nu înțeleg regulile. Nu știu să facă surf. Adică nu că aș fi o mare expert, că nici eu nu mă pricep doar la astea mai ușoare. Nici astea, nici nu cine știe cum. Hai că trebuie să o facem. Ăsta e golul episodului, să trecem de porțiunea aia. Ah. Ok, s-a terminat runda. N-am reușit să facem totul, dar oricum cred că o să mai fac episoade din surf. Deci da, asta a fost și episodul de azi. Pa!